Salutare și bine regăsit la un nou episod de Euro Truck Simulator. Data trecută n-am mai postat celălalt episod pentru că am avut ceva treabă și n-am mai putut să-l postez. Că mi-a dat crash Euro Truck-ul, ați știți doar. Astăzi am găsit un model foarte fain pe internet de Scania din acela. Uitați, din acesta. Stați că vi-l arăt acum. Stockholm, sper că aici. Hai mă, încarcă-te. Nu înțeleg. Hai. Nu. La Lincoln știu că am unul. Hai bă. Băi. Hei. Aoleu, nici aici nu am. Nici aici. Aici știu că are ăsta camion. Nu. Un Scania din acesta, nu chiar ca ăsta. Stați că vă pot arăta. Punctaje. Așa. Din ăsta. 6x2. Din acesta era fix în genul ăsta. Deci fix în genul ăsta, numai cu negru, motorul așa și așa. Asta. Așa. Vă arăt acum numai un model, o să-l cumpărăm după aceea. Asta era primul așa. Asta așa. Cred că pe aici trece. Așa, da. Fix așa arăta. Bine, avea culoarea. Stați. Așa. Negru. Nu, aici negru. Și pe acesta roșu. Deci, pe acesta. Așa. Fix așa arăta. Deci fix în genul ăsta. Și așa vreau să cumpăr un camion. Și să-l cumpărăm după cursa aceasta. Hai, mă. Da, nici astăzi nu o să am timp să postez al doilea filmuleț, pentru că eu trebuie să plec la ora 8, trebuie să plec undeva și o să mă întorc abia pe la 9. O să încerc înainte să plec să mai filmez un pic de roleplay Minecraft sau un pic de Drive 3. Da, sau postez War Thunder. Da, un joc care l-am luat tot așa de pe Steam. Postez repede după ce War Thunder și terminat. V-am povestit în episodul trecut de Drive 3 cum este jocul. Și o să postăm astăzi un filmuleț, poate. Nu sunt sigur 100%, dar o să încerc să mă țin de promisiune. Nu sunt atent la drum că eu am televizorul aproape de calculator și pe televizor am Fast and Furious 5 și mai mă uit la ăla. Astăzi vom termina cursa aceasta, mai avem încă 197 de kilometri. Repede merge. Nici nu o să vă dați seama cât de repede va merge. Și dacă mai doriți să cumpăr vreun camion sau ceva,
Îmi lăsați în comentarii și episodul viitor o să cumpărăm acel camion. Camion sau tir. Ori de care. Și o să-l conducem. Pe cât e limita? Uai, 50, eu nu respect pe asta de 50. A, da, știu unde este radarul, e fix aici în față. Aici în zona asta o să lăsăm un pic în 50. Nu, cum că am 56, ce... Uneori mă nervează jocul. Păi, dar eu am sunetele prea tari. Și cred că pe filmare nu m-am auzit. Efecte sonore. Prea încet. Opa, unde intru și eu, bă? E perfect. Nu știu ce e în partea asta, că sunt chiar așa de multe Mercedes-uri. Da, manul acesta care vine acum, ăsta de tractor care a trecut de noi, este un mod care l-am luat de pe un site. Bine, nu de pe un site, l-am luat de pe YouTube. Cam pe nenele acela care tot pune, sau poate să fie și mai tânăr, nu știu, care tot mai pune hărți de la ProMod, noile update-uri de la SCS, mai multe postează el. Și acum mai vreau să-mi activez un mod cu alte vagoane, sunt niște vagoane super tari cu custom. Sunt faine vagoanele. Nu sunt trailere, sunt cu container, dacă știți cum sunt. Stați să vă arăt un model. Uite, ceva de genul e, dar numai că containerul nu e pe partea asta de aici, vine de aici în spate, deci pe ultimele axe de aici. Deci containerul nu e în față, e în spate, fix în spate de tot. Și dacă doriți să mai ziceți jocuri care să le pot juca și eu să mai postăm și altceva. Sau astăzi postăm un pic de American Truck. M-am gândit și la aia. N-am văzut mesaje ca să încep jocul de la început, deci nu prea. Mai vă las în episodul ăsta în comentarii să ziceți și atunci da. Ai măi, limita de 70. Aoleu. Îl împing imediat. Mamma mia.
No, really? Hai, mă! La viteza 8 și nu pleacă de pe loc. Câți kilometri mai avem? 80. Repede a mers filmulețul ăsta. Da, pe geamuri sunt lipite stickere și pe parbriz este o cruce. Da, mi-a plăcut ideea să-l fac așa un pic mai altfel camionul. Bine, moduri, scuzați-mă, unele moduri sunt băguite. Deci când intri în cabină un pic e băguit din cauza la alte moduri. Normal asta n-ar trebui să se întâmple dacă ar fi jocul cumpărat. Dar cum nu e cumpărat, mi se cam întâmplă. Dacă ar fi jocul cumpărat, n-ar avea treabă pentru că ăștia de la SCS au făcut să meargă bine. Trebuie să alimentăm, da. Trebuie să alimentăm și cu ocazie și dormim. Trebuie să-l scot după ce din viteză. Ce m-a murit motorul? Eu joc cu acesta, îl joc de 4 luni. Și mi-a luat mult să fac toți banii, tot, fără împrumut în bancă, fără nimica. Deci, dacă e banca, ce am încă 20.000 de plătit pentru că am luat pentru să-mi iau în Stockholm al doilea garaj și acolo neapărat a fost necesar că dacă nu plecam din Stockholm și nu-mi luam nici garajul și atunci am făcut repede un împrumut în bancă de 100.000 și l-am upgradat și l-am cumpărat. Că upgradarea nu costă chiar așa de mult. 60.000 sau ce de gen. Hai că am ajuns și noi la destinație aproape și cumpărăm camionul ăla. Da, și facem un împrumut în bancă că văd că nu mi s-au strâns banii aia care doream eu.
Păi eu trebuie să am acolo 300 de mii. Și n-am 300 de mii și atunci 300 de mii pentru ca să știu că am destui bani să nu iau de 2 ori de la început să fac ăla. Hai mă. Rămâi verde, pâlză. Rămâi verde. Da, pe versiunea asta 1.24 puteți aduceți și vagoane la reparațiile auto. Fapt că mie mi s-a părut chiar ciudat. Trebuia să aduc o combină din aceasta. Da, nu mai parchez eu acum asta. Bun, 200 de mii. Și ne ducem în bancă, da. Acum am 300 de mii. Dealers. Hai mă. Scania, ne ducem aici. Să stai, îl luăm pe ăsta din Stockholm. Vizitez, da. Hai mă. Și custom. Îl lăsăm pe ăsta. Cum era? Așa era, cu o rată singură în spate. Așa, motorul. Păi pe cel mai mare, că avem bani. Aici, cel mai mare. Volan. Îl punem pe ăsta. Da, e chiar arată fain. La culori. Are și el vreun livery mai fain. Se vede că nu, asta e încă îi merge, dar greu îl facem negru. Nu, greu ăsta îl facem alb. Ăsta negru și roșu, roșu aprins. Așa. Hai mă. Nu aici, ăsta. Aici. Păi pe ăsta. Culoarea asta nu prea îi se potrivește, ziceți voi. Atunci mergem aici și luăm pe ăsta. Albastru, albul facem negru și ăsta alb. A, ziceți că n-arată mai bine. Mamă mia, metalic, nu trebuie. E, așa, hai să zice. Aici luăm pe ultimul. Știți de ce? Că mută ăsta, semnul de la Scania de aici, aici. Ăsta. La ăsta nu o să-i pune o bară. Aici punem ăsta. Îi punem semnul acesta. V8 cu semn. Ăsta. Nu. Așa.
Hai să zicem că arată bine. Aici pe margine avea din astea. Bine, eu modelul acesta eu l-am văzut făcut de o firmă de jucării, să vă zic așa. Da, bine, am găsit-o așa din întâmplare, random. Mă duceam și eu, mă uitam pe... nu pe YouTube, pe Facebook. Și apărea acolo, nu știu ce, și am intrat acolo și mi-a apărut modelul acesta de Scania. Mie mi-a plăcut și l-am luat. Am poza pe telefon. Aici V8. Nu o să-i pun eu din astea. Aici o să-i pun sus. Ăsta e făcut. Aici nu o să-i pun luminițe că nu am nevoie. Sau haideți să-i punem. Mama mia, bă! Bine, eu încă nu m-am uitat cât am filmat. Uite eu imediat. Bun. Așa. Aici din asta și din asta. Bine, ăla care ziceam eu. Mamă mie, ce urâte sunt astea. Mamă mie. Avea țevi din acestea așa ridicate în sus. Mie nu-mi plac țevile acelea. Ce așa mai simpluțe. Bun, eu aici voi încheia filmarea, voi cumpăra tirul acesta și după aceea o să-l conducem episodul viitor. Salutare și nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like. Salutare!